Sunt senatorul Ion Toma, președintele organizației UNPR OLT, secretarul general al Juntei UNPR-ului pe România și vreau să vă spun că garantez pentru toți candidații UNPR din județul OLT. Este candidatul la primăria Piatra Olt, domnul Bușu Valentin, domnul inginer Bușu Valentin. Bună ziua, domnul inginer, bine v-am găsit, bine ați venit la noi. Dumneavoastră candidați din partea UNPR la primăria de la Piatra Olt. Vă rog să vă faceți un CV, să vă prezentați telespectatorilor noștri și cititorilor semnalului de Olt și să dezvoltați, așa cum credeți dumneavoastră, activitatea dumneavoastră profesională. Vă rog. Bun. Încep până a vă spune că mă numesc Bușu Valentin, am 34 de ani, născut, crescut în Piatra Olt, de profesie inginer, lucrez în calea ferată, încă din 2002, de la terminarea facultății. Sunteți căsătorit? Necăsătorit, aviz amatoarelor, aviz domnișoarelor care vor să aibă un soț primar în Piatra Olt. Bun. Domnul Bușu, ce vreau să vă întreb? Într-adevăr, Piatra Olt ar fi trebuit să fie un centru important, având în vedere că este un nod de cale ferată. Ce s-a întâmplat în ultimii ani? Vă întreb pentru că dumneavoastră sunteți din zonă. Da. S-au făcut oarece, eu știu, lucrări mici, s-a făcut o sală de sport, acum, na. Dar pe linia asta de CFR... Principala atracție sau principalul mod care a fost cunoscut orașul Piatra Olt, întotdeauna a fost calea ferată și un nod important de calea ferată. Ceea ce se întâmplă astăzi, e o tragedie, în sensul că ceea ce se întâmplă la nivel național se răspunde și asupra orașului. S-au tot desfințat de-a lungul timpului o serie de locuri de muncă, ceea ce se răspunde și asupra localității. Dumneavoastră ați găsit soluția de a reînființa locurile de muncă, de a readuce CFR-ul de la Piatra Olt așa, pe aceeași linie, cum era cunoscut înainte? Unul din punctele de pe programul politic este chiar acesta, realizarea unei societăți în domeniul transporturilor, care să aibă un capital privat, sub umbrela Consiliului Local, astfel încât transportul să nu mai fie exclusiv la terțe persoane și să reîntoarcă o parte din bani și la comunitate, de aceea trebuie să implementăm acest proiect, pentru că locurile de muncă la nivelul orașului, așa zis oraș, pentru că este oraș doar pe hârtie, în realitate fiind ca o comună puțin mai dezvoltată. Oarecare, da. Neavând o infrastructură, neavând gaze, neavând canalizare, decât pe foarte puține străzi, face ca Piatra Olt să fie încă un o comună în devenire. Trebuie să știți telespectatorii și cititorii ziarului nostru că nu depinde numai de dumneavoastră să faceți acest lucru, depinde și de faptul că trebuie la ales la Consiliul Județean domnul Paul Belinski. Că, și tot așa până sus, că dacă avem o echipă completă, dacă aveți o echipă completă de jos până sus sau de sus în jos... Același mesaj îți amintește și unea legăturilor, să mențină aceeași linie atât la primari, atât Consiliul Local, cât și Consiliul Județean, inclusiv președintele Consiliului Județean. Alte puncte pe ordinea dumneavoastră de zi. Aveți, acum ați spus, da, că veți găsi modalitatea necesară de a reînființa locurile de muncă în domeniul CFR. Da. Alte proiecte. Pentru cât spațiul de misiune este redus, o să încerc să condensez cumva proiectul politic. Eu am un proiect pe 10 puncte, de fapt 10 proiecte distincte. Aș putea să le enumăr și apoi să dezvoltăm proiectul pe transportul feroviare, proiectul pentru agricultură, pentru educație, dezvoltare economică,
pentru infrastructură, energie, tineret, sport, proiectul pentru sănătate. Avem și un program citizenship după modelul Slatina și un proiect pentru taxe și impozite. Bun. Despre transporturi feroviare ne-ați vorbit. De agricultură scurt. Ce vreți? Proiectul pentru agricultură este un proiect important, în special pentru Piatra Olt, întrucât este o zonă agrară. Știți bine că Oltenia, în general, este o zonă predominantă agricolă. De-a lungul timpului, fostele CAP-uri au fost desfințate, au ajuns pământurile, terenurile să fie infrainițiate la diversi proprietari, ceea ce îngheunează foarte mult exploatarea și obținerea eficientă a producției. Da. Programul nostru ar fi înființarea la nivel de comunitate a unei asociații din asociere liberă a proprietarilor, astfel încât acel profit care se obține în urma eficientizării agriculturii să se întoarcă către Consiliul Local, o parte din bani, până la urmă să prospere și orașul pe baza acestei activități. Da, bun. Mai departe, proiectul pentru educație. Proiectul pentru educație. Așa cum am spus mai devreme, principala activitate la nivel de oraș a fost CFR-ul. Noi ne-am gândit pentru programul politic să facem demersurile pentru a reînființa acel liceu CFR care a fost acum ani în urmă, ulterior fiind desfințat. Dacă se reînființează, acum este și o criză de specialiști. Dacă vrei să iei un specialist în calafiat, nu poți să-l iei într-o școală decât de specific. Da, de specialitate. Da, nemai având... De cât timp s-a desfințat liceul cu profil CFR? După Revoluție. După Revoluție, da. Bun. Mai departe, aveți un program pentru dezvoltare economică. Pentru dezvoltare economică, pentru infrastructură, pentru energie. Se știe că dacă nu ai drumuri în bună stare, nu poți să vină nici investitorii. Dacă investitorii nu vin, orașul rămâne la același stadiu economic, ca și până acum. Deci toate depind unul acesta. Există un lanț care puse toate în aceeași balanță, da? Până la urmă trebuie să aducă un plus comunității. Mai departe, am văzut că aveți și un proiect pentru energie. Energie, da. Încă din cele mai vechi timpuri se știe că energia regenerabilă este benefică pentru mediu, astfel încât nu mai sunt necesare acelea consumuri de carburanți pentru a obține o energie electrică. Proiectul nostru... Energie electrică, energie termică... Da. Proiectul nostru propune un proiect de dezvoltare în un parc eolian și în panel cu energie fotovoltaică, întrucât zona Olteniei este scăldată de raze nensorite pe o perioadă îndelungă de timp pe parcursul întregului an, astfel încât suntem avantajați din punctul ăsta de vedere. Și este păcat să curăm acest avantaj și să-l aducem în favoarea noastră. Plus asta, energia convențională de care dispunem astăzi, este foarte costisitoare. Este costisitoare și în același timp foarte nocivă pentru mediu și pentru locuitorii, pentru oameni, bun, și pentru toate ființele. Așa, am văzut. Mai departe, ce aveți pentru tinere și sport? Pentru tinere și sport. La momentul de față există o sală construită așa cum... Da, din fonduri europene, da. Însă este prea puțin pentru un oraș, o singură sală de sport, pentru că nu satisface necesarul... Tineretului. Da, noi ne-am gândit efectiv și la unul... Da, trebuie întâi să înființați echipe de handbal, de volei... Avem un program și echipă de handbal și echipă de fotbal alta decât cea care au echipa comunității, a Consiliului Local. Finanțată de Consiliul Local, nu o echipă privată cum este acum. Poate să fie și alte echipe private, însă proiectul nostru este de a avea o echipă finanțată din Consiliul
chiar să fie la judecător. Da. Pentru proiectul de sănătate, astăzi nu există în orașul Piatraolt niciun centru de sănătate dedicat, niciun spital, nicio clinică. Există doar un dispensar care e nu mai face mult față. Un punct de prim ajutor, ceva de genul ăsta. Este necesar ca într-un oraș, mai ales în anul 2013, să avem un centru de sănătate unde să poți beneficia de condiții minime, de igienă și de... Da, a existat cândva... A existat înainte un dispensar al CFL-ului care era utilizat și de... Locuitorii de locuitori. Deci, în exemplu, s-a rămas zona, practic, singurul spital este la Slatina și trebuie să chemăm salvarea sau să transportă fiecare. Și, bineînțeles, drumurile sunt proaste și nu trebuie. Drumurile fiind foarte proaste, și se dinzi, și atunci viața oamenilor este efectiv pusă în pericol. Pusă în pericol și depinde de câteva secunde sunt prețioase la un accident sau la... Bun. Aveți un program special, da? Vă dați numit dumneavoastră... Citizenship. Da. Citizenship, da. Este un program de parteneriat între un oraș și un sănătate și Piatraolt, astfel cât de la cine v-ați gândit? V-ați gândit la ceva anume, la ceva anume? Încă nu pot să... Să din vârstă? Am înțeles. Este benefic acest parteneriat pentru că a beneficiat de o experiență a altora, ne fiind nevoie să... Își băim prin o cale sigură da? Și rapidă. Și dăm urma, dar... Și rapidă ca să poată să fie și să poată fi și benefită. Bun. Ce v-ați... Uite, pentru taxe și impozite, de ce v-ați acordat? Pentru taxe și impozite. Pentru cât veniturile sunt foarte scăzute ale locuitorilor orașului, ne-am gândit pentru o reducere a taxelor și impozitelor, astfel încât, prin ceea ce v-am spus mai devreme, proiectul de transport, pentru agricultură, unde o să se finanțeze un număr de locuri mai multe și, implicit, colectarea taxelor la bugetul local, să nu mai fie nevoie să tot ce se face, să facă pe sperarea oamenilor, să îi degradăm de aceste taxe care, pentru noi, sunt împăvărătoare. Ar putea compensa cumva. Prin folosul comunității. Da, asta ar fi bine, pentru că aveți dreptate. Sunt mulți cetățeni care nu-și permit, n-au venituri suficiente ca să mai plătească și taxe și impozit. Și am văzut la unele primării că pentru adeverință nu se eliberează să nu ia... Da, plătit impozitul sau ce... Da, da. Bun. Dacă mai aveți ceva la aceste proiecte pe care dumneavoastră... Vreau să vă întreb, pentru că mi-ați adus aminte, majoritatea candidaților pe care știu eu de-a lungul timpului, se plângeau de faptul că cimitirul există peste calea ferată da, și nu se poate face, și dumneavoastră știți foarte bine la ce mă refer, nu se poate face o pasarelă peste calea ferată ca să nu se mai ocolească 6 km sau 8 km, nu? Pe... Da, depinde de rută, da. Între 6 și 8 km. Este o problemă reală a comunității, este de-a dreptul incredibil ca moții să-i treci printre linii care ferată sau să faci o polo sau de care am vorbit, pentru că biserica este cealaltă parte a căii ferate. Pentru că biserica și cimitirul. Și cimitirul da. Este în partea bisericii. De aceea, bine, toți de la evoluție au convins că facă o soluție. Dumneavoastră nu luați în sistem, poate? Asta cine e avantajul meu, este că fiind în interior chiar cunosc problema și se poate rezolva dacă avem susținerea necesară și un minim de înțelegere se... Deci, cu un minim de înțelegere, nu mai înțelegere, e. Da, atât contează ca oamenii să-și poată desfășura o viață normală, civilizată. Că până duci mortul la groapă și până te întorci, îi faci la 6 săptămâni, nu? Da. Se numește cu așa ceva. Vreau să vă mai întreb, domnule candidat la primăria Piatraolt, domnule Bușun. Eu am văzut că în localitatea dumneavoastră, în orașul Piatraolt, sunt câteva clădiri de care
sau să cadă. Ce veți intenționa în acest sens? Că nu mi se pare normal ca, eu știu, undeva să se construiască locuri noi de locuri noi de locuințe și lângă ele imediat clădirile astea care stau să se provoare peste copiii locuitorilor. Da, este o problemă și noi intenționăm ca prin fondurile pe care le putem atrage de către Consiliul Local și alături de echipa de consilieri, să rezolvăm și această problemă care, de ce să nu recunoaștem, este de și o față urâtă a localității. Însă, fiind de interes public, ar trebui și un ajutor din partea Consiliului Local pentru acele familii care nu își permit efectiv să și să reconstruiască acele fațade pe care arată... Deci sunt locuite acele clădiri. Da, sunt locuite. Paradoxal, sunt locuite, da. Da, curios. Nu vreau și până aș încerca să locuiesc acolo. Domnule Bușu, noi vă urăm succes și pentru că am atins toate punctele din platforma dumneavoastră program, sper ca toți locuitorii să aibă încredere în dumneavoastră, în programele pe care le prezentați și în echipa pe care dumneavoastră o să conduceți. Și eu pot să ne aduc datoria de a prezenta, alegătorilor un program bine structurat, dar alegerea este la în mâna fiecăruia. Important e ca pe 10 iunie să vină cu toți la vot. Să vină cu toți la vot și să voteze Valentin Bușu și candidații OLPR. La Consiliul Județean. La Consiliul Local, cât și la Consiliul Județean, cât și la președinția Consiliului Județean. Da. Vă mulțumim încă o dată și vă urăm succes. Mulțumim. Așa.